umbre pe Camino. Drumul Camino de Santiago este străbătut anual de mii de pelerini, dar în spatele pașilor liniștiți și al rugăciunilor se ascunde o legendă întunecată. Într-un sat mic de pe traseu, localnicii vorbesc despre umbra pelerinului. Un bărbat îmbrăcat în negru, cu baston și pălărie, apare uneori în spatele călătorilor obosiți. Nimeni nu-l vede venind și, la fel de brusc, dispare. În arhivele poliției spaniole există rapoarte despre pelerini dispăruți în condiții misterioase. Unii au fost văzuți ultima dată vorbind cu un străin lângă o cruce de piatră veche. Alții au fost găsiți rătăcind fără memorie, incapabili să-și amintească ce li s-a întâmplat. Un jurnal descoperit de anchetatori nota obsesiv un singur simbol, o cruce încercuită, desenată pe pagini întregi. Același semn fusese găsit pe pietrele din sat. Astăzi, unii pelerini spun că noaptea pe Camino aud pași în spatele lor chiar și când sunt singuri și că dacă se întorc, nu e nimeni. O superstiție sau un avertisment că drumul sacru are și umbrele lui?